dragilor! Astăzi este o zi de duminică. Vă salut tot din mașină, așa cum bine v-am obișnuit. Suntem în drum spre Cehia. De fiecare dată când ne se face dor de casă, de mâncare sau pur și simplu de mirosul de acasă, mergem în Cehia, pentru că ne se pare că este o țară care seamănă destul de mult cultural cu țara noastră și până și mirosul din magazin mi se pare că este cam același cu cel de acasă. Este un drum frumos de care ne bucurăm de fiecare dată și ne simțim copleșiți de bunătatea lui Dumnezeu și de frumusețea creației lui. Să vă spunem și de ce am plecat în Cehia? De ce am plecat în Cehia, iubitul meu soț? Am plecat în Cehia pentru că vrem pentru prima dată, sau cel puțin eu pentru prima dată vreau să pun varză la murat. N-am mai pus niciodată, dar vrem să încercăm anul ăsta să punem și pentru că în Germania este o varză mai puțin calitativă sau este puțin mai grea. Așa vrem să mergem în Cehia pentru că produsele din Cehia se seamănă ceva mai bine cu produsele din România. De aceea mergem să căutăm, ne bucurăm de peisajul ăsta, ne bucurăm de drum și vă arătăm ce facem. Am ajuns la Tesco în Cehia. Bineînțeles, copiii mei au adormit acum pe drum și mi se pare că aici e mai răcoare decât în Germania. Mi se pare un pic mai frig. Intrăm în magazin și vă arătăm ce găsim. S-a trezit și Noa? Bună dimineața, prințesă! Te-ai trezit? Da. Da. Ai dormit bine? Am găsit ceva varză și am luat cumva mai potrivită, varză conopidă, morcovi, sare din aceasta mare neiudată. Ce au ei foarte, foarte bun sunt aceste pâinici care seamănă foarte tare cu fornetele de la noi, cu telemea super delicioase. Elisa, bineînțeles că și-a ales o pizza. Ceva pâinică super, super bună cu piper și cu mai multe uleiuri foarte interesante și foarte delicioase și așa am mai luat împletită. Și am mai luat ceva ștrutele cu vanilie și cu vișine. Cam asta e ce am găsit în Tesco. Am ajuns la centru comercial cu dorința de a termina lista ingredientelor pentru tot ceea ce avem noi nevoie. Și am descoperit că chiar n-am mai fost de foarte mult timp și s-au deschis foarte multe magazine noi. Și vă voi și arăta. Sinsei, ăsta e nou deschis, Pepco era și atunci, Albert la fel și avem și Dragon, bineînțeles, magazin chinezesc. New Yorker, CC, Kik, Diem, astea chiar sunt magazine noi, chiar s-a dezvoltat destul de mult acest centru comercial. Până acest oraș în Chep facem 50 de minute cu mașina. Mă ajuți? Ești ajutorul meu de nădejde? Am ajuns în sfârșit acasă, s-a înoptat de-a binelea. Am găsit până la urmă toată varza de care am avut nevoie pentru a o pune la murat. Am mai cumpărat și câteva chestii, că s-au lipit câteva hâinuțe de copii de mâna mea, doar s-au lipit așa un pic și o să vă arăt exact ce am mai cumpărat. Am cumpărat așa o pereche de colănței, superb, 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 pentru Elisa. Chiar foarte drăgălași. I-am luat iarăși o vestă. Asta chiar nu avea așa genul ăsta de vestuță și chiar îmi doream pentru ea așa o vestuță. Iar lui Noa i-am cumpărat așa o bluziță. Foarte, foarte simpatică. Un cărămiziu așa ca și culoare. Da, mami, pentru tine. Și am mai cumpărat încă una cu Mickey Mouse. Am mai luat-o de la Sinsei, o pereche de pantalonași pentru Noa, negri, așa cu buzunărele, foarte simpaticuți. O să-i prezint și cum stă pe el. Așa. Pentru Elisa o pereche de ghetuțe, pentru mers la grădină, acestea așa de iarnă, sunt waterproof, deci sunt ce trebuie pentru acest sezon.
Sunt foarte încântată de ele, chiar grosuțe, faine. Și mi-am mai luat și eu o pereche de asemenea chestii, UGG-uri, chiar confortabile pentru dus copiii la grădiniță și pentru toate treburile pe care le-am de făcut într-o zi, chiar sunt mai mult decât ok. Cam asta este ceea ce am luat de la Sinsei. Am comandat 2 butoiașe de pe internet, mai e și Kaufland. Să vedem cum arată. Wow! Ce? Acum să mă joc pentru noi? E joc pentru voi, mami. Trebuie să punem murături în ele. Wow, trebuie să Punem varză. Wow, varzele! Varză! Ce ai avut? Vrem să le folosim nu numai pentru varză, ci după ce terminăm cu vaza, poate punem și murături sau castraveți, orice altceva. Punem și apă! Punem și apă! Punem și apă! Și să ne ridicăm murături! Punem apă la murat. Apă și punem și făină! Și făină! Vrem să mă jucăm cu Maria? Vrei să te joci cu cardonul? Da, vrem să mă joc cu Maria Bine. acum. Hai, noi să jucăm cu Maria! Hai! Ok? Să ne peștișor! Nu? Ce părere ai, iubitule? Foarte interesant este sistemul ăsta de închidere. Uite aici l-au sigilat. Se scoate. Nu sunt foarte mari, dar că ajunge. Perfect. Dau și garnitură. Îți vei ajuta. Punem picioarele înăuntru. O pachetăm pe Elisa și o trimitem în România. La bunica. O trimitem la bunica. Gata! Ceac, ceac, ceac. Vrei să te trimitem la bunica? Te trimitem la bunica? Da! Vrei și tu Pune și pe nouă, înăuntru? da? Hai, trimitem 2 copii. Gata. Ne Trimitem 2 eliberăm. copii. Calitatea întâi. Ne eliberăm de prunci. Așa, capul jos. Capul jos. Așa. Așa și îi trimitem la bunica. Hai, jos. Jos amândoi. Hai, așa. Bravo. Gata, punem etichetă și trimitem. După cum v-am obișnuit, pregătirile noastre de iarnă continuă. Duminică seara am fost în Cehia să cumpărăm varză, am găsit ceva varză. Noi considerăm că varza din Cehia se apropie mai mult de calitatea pe care o avem noi în România. Și ușor, ușor am adunat tot ceea ce ne trebuie ca să punem pentru prima oară varză la murat. Vă spun că rețeta asta pe care am găsit-o, o urmăresc persoana respectivă de ceva vreme. Și sunt foarte mulți care au reușit, au pus pentru prima oară și au reușit din prima. De aceea vreau să încerc și eu pentru prima oară să punem varză. Și dacă considerați că este o rețetă bună, puteți să încercați și voi. Ce avem nevoie pentru rețeta aceasta? Bineînțeles, pentru prima dată avem nevoie varză. Avem varză, conopidă, vrem să punem câte 2 conopide în fiecare butoiaș. Apoi avem țelină, în special frunza de țelină. Avem aici un porumb, câteva fructe, în special câteva butui, apoi câteva mere care ajută foarte mult la aciditatea moarei. Apoi, de la tatăl meu am învățat că sau el în fiecare an punea și morcov la murat, care era foarte delicios și ne bătea pe morcovul ăsta la murat. Frunză de țelină, iarăși avem piper, boabe, nemăcinat, apoi avem și foi de dafin. Apoi, foarte important este sarea, trebuie să fie grunjoasă și neiodată. Este foarte important să fie neiodată. Apoi, pentru că nu am găsit aici în Germania niște mărar uscat, am apelat la o invenție, noi românii suntem foarte inventivi. Am pus ceva mărar în pungulițe, apoi am să le înțep cu o scobitoare, cu ceva și apoi am să le pun înăuntru, pentru că nu am nevoie neapărat de mărarul ăsta care se împrăștie peste tot, ci am nevoie ca moarea să prindă gustul de mărar. Cam astea sunt tot ceea ce avem nevoie să punem totul la... să dăm drumul la treabă. O să vă arătăm pas cu pas, o să vă arăt pas cu pas ceea ce facem. O să curățăm prima dată varza de cotor și de frunze și apoi ușor, ușor o să le punem pe toate.
Am cumpărat săptămâna asta 2 butoiașe de 30 de litri. În total avem 60 de litri în care o să le punem pe fiecare. Mai mult de atât nu ne trebuie, suntem o familie cu 2 adulți și 2 copii, așa că cred că ne ajunge. Haideți să treabă! Primul pas este să decojim fiecare varză în parte, să dăm primele frunze jos, care nu ne ajută la nimic, apoi să scoatem, să decupăm coturul fiecare, pentru că nu avem nevoie neapărat de el. Da? Decojim fiecare coajă care nu arată bine. Da? Și apoi o să scoatem coturul ușor, ușor. Astfel moarea intră mai bine și cred că o și sărează mai bine. Este perfect. Astfel vom proceda cu fiecare varză în parte. Perfect. După ce am terminat cu varza, vreau să curăț și conopida. După cum v-am spus, o să pun 2 conopide în fiecare butoiaș. Să curăț conopida de frunzele astea. Să am grijă ca să rămână întreagă, de aceea nu o să mă duc mai departe cu cuțitul decât să dau doar frunzele jos, pentru că eu vreau să rămână așa ca o floare. Exact. Exact așa o să rămână. O să procedez și cu celelalte. De ce punem varza la murat și de ce punem conopidă la murat? Pentru că, în primul rând, aici, în Germania, ne simțim foarte departe de casă și prin faptul că punem varză sau facem gen cum facem noi acasă, ne simțim mai aproape de casă, ne dor de lucrurile pe care le mâncam acasă, mâncărurile pe care le mâncam noi acasă, pe care le făceau părinții noștri. Dacă vreți să vedeți cum se face gemul de gutui, soția mea scumpă am făcut un vlog special pentru asta, în care a făcut un gem de gutui foarte delicios și foarte bun. Puteți să vă uitați și dacă vă place să faceți și voi. Prima dată am dorit să punem gutuia și punem și câte un măr, da? Un măr și o gutuie și vreau să pun și câte un știulete din asta de porumb. Pentru că v-am spus de la început că românul e inventiv și nu am găsit mărar. Am pus mărar în pungulițe din astea, pentru că nu am nevoie ca mărarul să se împrăștie peste tot în zeama de varză. Vreau doar să rămână în pungă și am să dau în câteva găuri ca zeama să intre înăuntru și totodată să dea gust și verzei. Punem și mărarul. După ce am pus mărarul, vreau să punem și să începem să punem și varza. Ușor, ușor. Aș vrea să pun și câteva foi de datin. Nu stăm să le numărăm, o să punem câteva de desubt, o să mai punem și la mijloc și o să mai punem și deasupra și câteva boabe de piper nemăcinat.
Ușor, ușor încercăm să completăm cu varză. O să punem să încapă cât mai bine. Așa, pe lângă varză, pentru că mai rămâne spațiu, o să punem și câte 2-3 morcovi. Avem destui morcovi, așa că o să punem în plin copiilor noștri, le place foarte mult morcovul murat. Bun, după aceea vrem să punem și conopidă, ca să nu uităm de conopidă. O să punem să stea cât mai bine. O să punem colțul ăsta. Continuăm cu varză. Trebuie să o facem în așa fel încât să încapă cât mai multe. Da? O să mai punem câteva boabe de piper care se cadă și printre conopidă. Continuăm apoi cu varza. Nu ne ajută foarte mult mânerele astea, dar o să căutăm să băgăm cât se poate de bine. Atunci o să merg cu conopida aici ca să-mi umple spațiul ăsta. Și varza am să pun cu ea aici, perfect. Da, avem și o varză mai mică. Sunt aici. Foarte bine. Mânerele astea două sunt foarte bune pentru că o să ne țină și varza apăsată și nu se ridice împreună cu moarea la suprafață. Bun, după asta mai punem niște morcov. Nu am să pun mai mult de atât, pentru că vreau să vin cu o greutate deasupra și să împreseze varza și morcovul și tot ceea ce am pus să nu se ridice la suprafață, ci să stea în permanență în zeamă, în moare. Așa că n-am să continui mai mult de atât, și la suprafață vreau să pun niște frunză de până la frunza de țelină am să mai pun o gutuie și un măr. Gutuia și morul nu numai că dă o aciditate foarte bună la varză, dar în același timp și grăbește procesul de murare. Bun, și am să mai pun o pungă de mărare. O să vă rog să nu râdeți de mine. Este o invenție de-a mea. Cred că ajunge, da? Bun, cam asta este procesul. Acum n-am să-l pun și pe al doilea, pentru că ia foarte mult timp. O să începem să facem zeama, să facem moarea și o să vă explic cum o fac și în ce cantități trebuie făcută. Modul în care voi proceda pentru moare este o lingură de sare la fiecare litru de apă pe care îl vă punem în butoi. Sarea trebuie neapărat să fie grunjoasă și neiodată. Da? Am dat un semn aici la acest castron și pentru semnul ăsta am măsurat 4 litri de apă. Pentru că am 4 litri de apă, voi pune 4 linguri de sare cu vârf. Și acum vom amesteca până când se omogenizează puțin. Vreau să turnăm acest castron aici.
Și procedeul ăsta îl vom face până când butoiașul nostru va fi plin de moare. Am completat fiecare butoi cu apă și sare. În fiecare butoi au intrat undeva la 16 litri de apă, adică undeva la 16-17 lingurițe sau linguri de sare. O să vă arătăm mai târziu ce a ieșit, o să vă arătăm mai târziu dacă rețeta noastră este de succes sau nu. Și dacă v-a plăcut cum am făcut, încercați și voi. Dragilor, tot ceea ce ne-am propus pe ziua de astăzi am terminat de făcut și suntem recunoscători că am avut energie atât de multă să putem să facem atât de multe lucruri. Și am spus să iau așa un pic de loc, să-mi trag sufletul pentru a putea un pic discuta cu voi. Îmi propun ca la ceva timp, nu vreau să zic la o lună, la 2, pentru că nu știu exact cum voi putea să gestionez situația și dacă voi avea timp să pot duce la bun sfârșit ceea ce încep. Așa că nu vreau să promit nimic că voi face constant la un anumit timp. Doresc să împărtășesc cu voi o carte, să vă sugerez o carte care mie mi-a plăcut, care am găsit-o potrivită pentru noi mamele, mai ales pentru noi femeile și nu numai. În această săptămână am citit o carte extrem de bună și vorbind chiar cu prietenele mele am spus că ar fi minunat dacă această carte ar fi oferită în maternitate sau poate de către preot la botez părinților sau chiar de prieteni când se duc să viziteze copilul nou născut. Este o carte extraordinar de bună. Este scrisă de un preot rus care este și profesor, doctor în psihiatrie, psihologie. Tratează niște subiecte extraordinar de fain, cu o scriere super, super ușoară, deci este pe înțelesul tuturor și, sincer, se citește extrem de repede. Cartea arată cam așa, se numește Nervozitatea la copii și adolescenți. Ea așa arată. Cei care mă urmăriți deja pe Instagram știți că am postat-o, postez frecvent la cărți atunci când citesc și găsesc ceva care merită promovat. Este o carte foarte bună. Așa că dacă aveți prietene care au născut și sunt la primul copil, o recomand să o oferiți atunci când vă duceți cu dar pentru bebe, să mergeți și cu dar pentru părinți. Este o carte foarte bună. Sau dacă aveți prieteni cu mai mulți copii sau cu un copil, tratează niște subiecte foarte frumos și foarte delicat, cu o scriere foarte simplă, cum am mai spus, care ne aduce cumva cu picioarele pe pământ, în cazul în care ne depărtăm un pic de scopul și țelul nostru. Seara mea se cam încheie aici, pentru că a fost o zi destul de lungă și cu multe lucruri de făcut. Dar dacă nu v-ați abonat încă la canalul meu, vă invit să o faceți pentru a primi notificare de fiecare dată când postez și nu mai spun că și pe mine m-ar ajuta. Vă mulțumesc pentru vizionare, să ne revedem cu bine în filmulețul următor!